de față este cultivarea unor organisme modificate genetic. Și în Europa discuția e despre porumb și soia. De acord. Vreau să spunem despre insulină. Despre cartof. Vreau să spunem. Insulina e cu totul altceva. A fost descoperită acum 80-90 de ani. Despre sfeclă. Deci problema este că... Sfeclă. E inclusiv la alelele care le cumpărați din Olanda. Nu, este vorba faptul că în Europa nu avem voie să cultivăm OMG-uri, aceste organisme modificate genetic, dar se importă. Da. Și cel mai mult se importă soia, din ce înțeleg, în acest moment, pentru șroturile, pentru furajarea animalelor. Și de-aia am ales soia, pentru că este prima cultură. Da, eu pun o întrebare, tot așa, pentru continuitate. Ce fel de organism este EFSA? EFSA, ce fel de organism este? La nivelul Uniunii Europene. European, da. Ca să vă ajut un pic. De securitate alimentară. Bun. La nivelul Uniunii Europene. E nivel cu bază științifică. Cu bază științifică, da. Dar la nivelul Uniunii Europene se aplică principiul precauției. Și într-adevăr, știința a făcut progrese extraordinare. Dar întotdeauna progresele științei trebuie cumva supervizate. Dirijate să nu aibă efect la timpul potrivit. Și de, se poate cât mai târziu, și de alte rațiuni care ne pot apăra de producerea unor dezastre. Pentru că, într-adevăr, evoluția, și chiar spunea un mare savant că un lucru tragic pentru umanitate este că evoluția științifică nu a fost dublată de o evoluție morală pe măsură. Așadar, trebuie să fim foarte atenți ce facem cu aceste noi descoperiri. Eu sunt, dar în cazul ăsta, ce înseamnă legătura legată de realizarea științifică și morală? Unde este problema? Păi aici sunt o serie de implicații care afectează viața, poate afecta societatea, și vă dau câteva exemple. Aia cu drogul, spre exemplu, fermierii care, să spunem, ar cultiva organisme modificate genetic prin faptul că trebuie să folosească acele semințe în fiecare an și să le achiziționeze, păi, de la firmele care le produc. Nu dau în acest fel, da, în acest fel devin dependenți de mari producători de organisme, de semințe de modificate genetic. Apoi există niște riscuri asupra mediului care încă nu au fost evaluate suficient. Ce organismele modificate genetic au fost introduse la mijlocul anilor 90, 94, 95. Perioada care a trecut... Unde e? Ca să lămurim... În Statele Unite. Nu, totuși să mai au... Poftiți? În Statele Unite au fost cultivate în 94-95. Domnul Ocele, ce Dumnezeu vrei? Bun. Afirmați așa. Ne mai ascultă cineva și chiar crede ce spuneți dumneavoastră. Păi sper să creadă, pentru că eu am aceste date în față. Așadar, în perioada... Vă dau imediat și referința. În perioada scursă de până atunci... Nu sunt suficiente cercetări care să arate cum anume sau care poate fi impactul asupra varietății naturale de plante care trăiesc și care pot fi contaminate de către organismele modificate genetic. Cum? Există un astfel de risc. Vă referiți la riscul de a contamina plante deci, cu, între plante? O contaminare între plante sau plantă cum? Om? Nu plantă om. Nu, dragă, între plante. Hai că poate depinde de la soia. La soia, cum? Cum se transmite la mediu de la soia? Există astfel sau la alte plante? Da, sau nu, vorbesc de soia. În cazul unor consecințe negative, încă nu există suficient mecanisme. Domnul Cernea, spus chestiunea cu poluarea mediului. Dacă... Cum se face poluarea mediului cu soia? Există riscul ca plantele transgenice... Dar ce? Nu dovedește. Am întrebat... Bun, o dovadă pur științifică nu pot să furnizez acum pe această masă. Dar există preocupări și principiul precauției tocmai asta spune. Atenție! Avem noi descoperiri științifice, atenție cum le implementăm, pentru că există o serie de riscuri. Iar aceste riscuri privesc, pe de-o parte, chestiuni sociale, pe de altă parte, chestiuni economice, lipsa de transparență de care vă spuneam prin lipsa etichetării, și există și un risc pentru ca odată ce astfel de plante modificate genetic, organisme modificate genetic sunt cultivate, mai ales pe scară largă, există și riscul unor contaminări și nu putem ști ce înseamnă contaminare cu soia. Lucrurile. Contaminare cu soia. Organisme modificate genetic. Domnul Dragoș, hai ca să... Rareș. Dar vă rog, deci nu, hai să lămurim o treabă, pentru că nu poți accept așa ceva, pentru că ce a spus până acum n-a spus nimic. Deci eu vreau să știu clar ce se întâmplă. Pentru că în America se cultivă de atâția ani, în America de Nord și Centrală, da? Și n-a murit nimeni. Și din contră a crescut durata de viață.
în America. Haideți să-l așteptăm. Haideți să, de ce speriem noi lumea? Haideți să vă răspund la telefon. Deci, de care motive? Stați puțin. Îl avem la telefon pe domnul Dragoș Dima, reprezentat domnul Stoia, și poate vă așteaptă domnul Cernea, din punct de vedere științific, să răspundă, dânsul fiind un specialist. Bună seara, domnule Dima. Bună seara, domnule Rareș Căbeanu. Bună seara, distinșilor invitați și telespectatorilor. Bună seara, vă mulțumim că sunteți prin telefon. Ați auzit, cred, de ceva vreme auziți, cel puțin telefonic, discuția noastră și argumentele domnului Cernea în contra, să spunem, cultivării organismelor modificate genetic. Dumneavoastră, de ce parte a baricadei sunteți pentru început? Păi, pentru a detensiona un pic atmosfera, să spun că eu sunt imparțial ca românul. Nici de o parte, nici de alta. Am doar întrebări și nu găsesc răspunsuri. Vă rog. Păi, prima întrebare este, sunt organismele modificate genetic sigure? Cred că cel mai bun răspuns este, nu știm deocamdată. Exact. Domnul Baciu spune că are studii științifice care demonstrează eu că spun, da. Și domnul eu spun Tabăr, că da. Deci după toate studiile care le-am analizat. Spun că da. Nu sunt argumente din coași de nesiguranță. Numai dacă dorim să repetăm la nesfârșit niște experimente. Dar trebuie să știți și o știți și dumneavoastră foarte bine, domnul Dima, că acolo unde se produc un hibrid sau oricare, de orice tip, trece prin cel puțin 3 trepte de analiză a siguranței acestui produs. Inclusiv în Statele Unite ale Americii. Mergând de la firmă, de la statul în care se produce și până la statutul federal, de intra în Federația Statelor Unite, în agricultura lor. Deci nu este vorba de a intra cineva, a produs și mă duc și îl difuzez în mediul și nu îl analizează nimeni. Așa cum fac, de fapt, și la plantele convenționale, că nu pleacă niciun soi. Dar nici alea sau de hibrid. Nu pleacă fără să fie analizate din punct de vedere al calității. Și convenționale au suferit absolut transformări în timp. Absolut. Deci nu mai e soia aia de acum 50 de ani. Ori aici, și Dumnezeu, știința se duce. Chestiunea aceasta a restricționării care vine, după părerea mea, și o spun cu voce tare, este un mare sabotaj adus unui progres absolut normal într-o, asta din într-o, și nu e vorba numai de România aici. Din păcate, ea se duce la nivelul Uniunii Europene și aici este nu dreptul precauției, ci este vorba de poziția politică împotriva ceea ce spune EFSA. Dar și nu le convine. Discuție EFSA, care e organismul științific. European, la nivel păi european. Sigur, care și-a dat verdict și a zis, nu există pericole. Politicul însă n-a luat. Ce-a făcut politicul? Dintr-o lașitate ordinară, și o spun cu voce tare, da, a transmis-o Parlamentului European, care Parlamentul European din la fel au dintr-o făcut. Dintr-o altă parșivitate, a dat-o la nivelul fiecare ce se decide. Iar aici se ajunge la lașitatea decizanților. Că este o lașitate ordinară. Nu, îmi cer scuze. Fără o analiză, eu spun cu voce tare ca să mă audă mai mulți, pentru că eu m-am auzit, de ani de zile, suntem puși la zid câțiva pentru că suntem obligați ca cel care lucrez în cercetare, lucrez în învățământ, lucrez cu agricultura, nu politic, lucrez ca meserie, așa cum lucrează și domnul Baciu. Eu nu am dreptul, dacă știu de un element de progres, să nu-l spun nației mele. Bun, dacă îmi permiteți. Aș bloca țara. Dacă îmi permiteți, domnule Cernea, și pun să vă întâmplă. Mi-a pedepsit cineva peste ani de zile, pentru că, lăptați-mi voi, ce mi-au auzit urechile mai zile trecute? Nu știu ce s-a întâmplat cu ani în urmă și a venit discuția de poziția opiniei publice și poziția omului de decizie. Și îi spun, domnule, dar voi atunci, la vremea respectivă, așa am spus, că așa trebuie făcut, inclusiv în legile proprietății. Așa trebuie făcut. De ce mă tragi pe mine la răspundere acum? Pentru că tu ai fost cu decizia și trebuia să treci peste opinia mea. Eu ca om zic om de știință, atâta cât sunt. Eu nu am dreptul să ascund adevărul. Bun. Democrația funcționează. N-are nimic cu democrația treaba asta, cu știința. Să lăsăm să democrația n-are nicio treabă. Bun. Democrația funcționează. Democrația în altă parte. Și democrația presupune un dialog aprofundat în societate. Dacă opiniile unor... Dar nu sterile, nu dialoguri sterile. Dacă... Asta ne duc la moarte, sigur. Vă rog frumos, pe domnul Cernea și frumos să-l ascultăm pe domnul Dima, că e la telefon. Dacă am renunțat la democrație, am avea o, să spunem, tehnocrație care ar conduce și care ar spune, noi cunoaștem cel mai bine cum stau lucrurile, noi avem toate datele științifice, să zicem în ghilimele, și noi luăm deciziile astea și nimeni nu poate comenta pentru că noi deținem adevărul absolut. Ei bine, în democrație lucrurile stau altfel. Dezbaterea asupra oricăror chestiuni care privesc societatea trebuie să fie cât mai largă posibil și să fie ascultate toate opiniile interesate. Ori, în această privință a unor tehnologii noi, vă spun că discuții asemănătoare
au avut loc și față de fracturarea hidraulică, unde la fel au venit experți și au zis, e sigură, nu e nicio problemă. Ei bine, uite că o serie de țări au interzis, inclusiv în Statele Unite sunt state care au introdus moratorii, care au spus avem nevoie de studii aprofundate, nu putem să folosim această tehnologie în mod așa, să ne aruncăm înainte cu ea, fără să avem certitudinea că în caz de dezastru avem și cum să ne apărăm. Sau dacă riscul de dezastru, care este riscul de dezastru? De asemenea, tot în România am avut o dezbatere foarte aprinsă cu privire la o altă tehnologie, mult lăudată de așa zis și experți, sau mă rog, chiar de experți, dar al căror punct de vedere nu reprezintă totul. Cu privire la Roșia Montană. Da, să aducem tehnologia cu cianur, că este sigură, se folosește și în alte țări, nu e nicio problemă. Ei bine, societatea a reacționat. Au fost și specialiști care au spus, atenție, sunt riscuri. Și vă cunoașteți toată dezbaterea. Așadar, invocarea unor chestiuni științifice nu este suficientă. În plus, eu am aici și aceste studii care arată că au fost cobaii hrăniți cu porumbul american de la Monsanto, au suferit modificări la rinic, ficat, creier, inimă și au prezentat diferențe semnificative în greutate. Numeroase alte studii de evaluare a impactului asupra sănătății mamiferilor arată rezultate îngrijorătoare, asemănătoare. Eu ce fac când citesc tot informații cu privire la niște studii? Sigur, văd niște oameni de știință care spun sunt sigure, dar văd și aceste informații, le găsesc pe net sau le aflu în altă parte, în care se spune atenție, există niște riscuri. Și atunci nu mai bine intru sub umbrela principiului precauției, nu mai bine sunt foarte atent la acest aspect. Nu mai bine import decât să provoci. Domnule Dima, haideți că nu mai puteți întrebări de-astea cu subiect deschis, că nu detenționați, se pare, atmosfera. Eu vreau să vă întreb însă altceva. Aceste studii despre, la care se face referire în platou, unele pro, unele contra, să le luăm ca pe niște studii, așa cum unii acuză că sunt plătite pentru a fi în favoarea sau împotriva acestor studii de către companii sau guverne care au vreun interes economic? Acum depinde din ce unghi privim problema. Orice studiu trebuie plătit. Este o activitate științifică care trebuie finanțată. Dar sunt critici de o parte și de cealaltă. Criticile care sunt favorabile organismului modificat genetic se referă la perioada scurtă de timp de observație. 3 luni, 6 luni. Ori poate că în acest caz, până când va atinge masa critică de a prezenta probleme, timpul este foarte lung. Și dacă ne gândim cu mulți ani în urmă, multe produse folosite în agricultură la vremea lor erau considerate sigure. DDT-ul, carbamicele, atrazinele, asbestul, mai nou neonicotinoidele. Vorbim vorbe, domnul Dima. Referiți-vă la subiect. Lăsați că aia e altă poveste care o spuneți dumneavoastră. A fost o etapă. A fost o etapă. Deci nu, vorbim de altceva. Noi vorbim acum de... Și asta e o etapă. Nu. De, domnul Oceanea, hai că ne confundăm. Domnul Oceanea, dacă vreți să discutați cu noi, nu intrați în niște chestii așa care pur și simplu ne persiflați. Deci vă vorbește, o sări la subiect. E cu totul altceva alea. Dacă vreți, rămâneți după emisiuni și vă povestesc până dimineață. Viața lumea este vorba. Haideți să lăsăm pe domnul Dima să-și termine. Deci noi vorbim acum de modificări transgenice, nu de... Mi-ați dat dumneavoastră o știre pe buletin legat de fenomenul din Vrancea, da? Da, de secea din Vrancea. Alegeți cantități mari de pesticide sau creez organisme care să fie rezistente natural. Cum am foarte multe alte organisme natural create. Domnule Dima, vă transmit asta, această întrebare... Secetă sau, sau pesticide? Nu, dar rezistență naturală. Rezistență la secetă sau pesticide? Nu e o întrebare corectă. După dar de ce nu e corectă? Secetă trebuie combătută și trebuie să luăm să nu mai consumăm combustibil fosil care sunt responsabili pentru schimbările climatice. Un fenomen natural care nu poate putea, nu vom putea ține pasul cu orice fel de culturi vom introduce dacă vom lăsa ca aceste schimbări climatice să depășească cele 2 grade Celsius despre care se vorbește. Atenție, din ultimii 15 ani, 14 au fost cei mai călduroși din istorie și acest lucru este generat de activitățile umane, care prin emisiile de gaze cu efect de seră au dus la acest lucru, care poate să producă secete severe și inundații severe. Haideți să ne întoarcem la tema discuției. Domnule Dima, dumneavoastră, ca să înțelegem, să fim mai scurți, dumneavoastră spuneți că acest interval de observare a organismelor modificate genetic
ca efectele lor este prea scurt. Cam cât de scurt este? Adică, ce înseamnă pentru asta scurt și care ar fi un număr optim? Optim, corect. Aici toată trebuie să-și spună părerea mea, dar problema este următoarea, că, de exemplu, dacă luăm organismele modificate genetic folosite în furaje, viața animalului furajat este foarte scurtă. Poate că acest consum în timpul acesta scurt nu prezintă anumite fenomene negative. Nu știm. Consumul uman. La consumul uman este o problemă, cel puțin în Uniunea Europeană. Știți foarte bine că toate alimentele sau băuturile care conțin organismul modificat genetic cu conținut peste 0,9% trebuie să fie etichetate. Ori consumatorul european nu prea consumă astfel de produse, deci nu avem ce observa. Sunt 35, domnul Dima. Bun, dar la consumator... Sunt 35 de milioane de tone importate. Soia plus rot. Fără de care nu pot fi crescuți puii, fără de care nu pot fi crescuți porcii din Danemarca, din Franța, din Germania, exact, care se exportă pe toate piețele și interne ale Uniunii Europene și emergente, inclusiv în Rusia și în China și așa mai departe. China, care importă și ea soia, ce face? Tot în proteină vegetală pentru ce înseamnă dezvoltarea sectorului animal al Chinei. Dar asta le aduce din Brazilia, nu le aduce din altă parte. Bun. Sau Statele Unite. Problema e aceeași de oriunde ar fi aduse. Problema este aceeași. Care? Dacă există sau nu efecte negative. Păi da, și există? Asta este problema. Puteți dovedi? Din ce am noi putem dovedi că de 30 de ani de când se mănâncă soia, da? N-a murit nimeni. Dumneavoastră puteți dovedi că a murit? Nici măcar o alergie nu-i semnalată. Bun. Eu nu, puteți dovedi. Nu, ca să o ținem așa, că așa vrem. Și că vreți să ne întoarcem cum vreți dumneavoastră iară este în copac, apropo de copac. Făcut, mai grabă aveați grijă de păduri. Un studiu publicat în martie 2007. Oamenii mor din cauza că nu mai sunt protejați de pădurile care sunt tăiate și nu că mănâncă. Am și o lege antidefrișări și mă lupt pentru această temă. E, nu prea s-a văzut. Cred că mai mult scandal am făcut noi decât... Eu sper să ne menținem pentru păduri, că noi am fost cei care am plantat. Domnule Baș, haideți să rămânem la temă, că și așa... Civilizat. Domnule Hedanu, o întrebare, dacă mi este permis ultima intervenție, ca să nu întrerup discuția din platou. Vă rog, domnule. Sincer să fiu, sunt un pic intrigat de subiectul discuției, pentru că soia modificată genetic astăzi în Uniunea Europeană nu există. Nu există nici în cultură, în cultivare aprobată, nu există nici măcar pe masa Agenției Europene pentru Siguranță Alimentară spre aprobare. Deci nu există nici măcar un singur dosar care să conțină soia modificată genetic supus aprobării sau testării în următorii ani. Deci nu știu despre ce vorbim aici. O să o aveți în cultură peste 2 ani de zile, domnul Dima. Să sperăm păi că nu. Eu am în față lista plantelor transgenice care sunt pe masa ESA și am 2, 4, 6, 8, 9 hibrizi de porumb. Dar, doar porumb. Nu este un singur soi de soia. Domnul Dima, acum dumneavoastră sunteți un foarte bun cunoscător cu o diplomație mai deosebită și îmi permit să spun treaba aceasta cunoscându-ne bine punctele de vedere. Dumneavoastră știți foarte bine de ce companiile sau producătorii nu au mai venit cu soia. Mai ales cu soia. Lasă, domnule, dacă vreți să cumpărați. Mai mult. S-au amplificat afacerile acestea cu importurile mai departe. Că și acolo e ca la noi. Da, bineînțeles. Mai mult. Nu asta e problema, că EFSA nu are pe masă. Problema este crearea cadrului natural pentru ceea ce înseamnă cadrul legislativ. Pentru ceea ce înseamnă un progres efectiv demonstrat la nivel mondial și care ne poate duce nu numai pe noi, pe români. Și am spus-o. Și dumneavoastră știți ce am spus și la Turda acum 3 ani. Că dacă nu se vine cu un program special al Uniunii Europene în care se cheltuie bani, atenție, se cheltuie bani, nu știu cât este dispusă Uniunea, că țările nu vor fi dispuse ani de zile să dea 320 de euro din, sau 40 de euro din propriul buget, vă spun eu sigur. Nu își poate permite nici România acest lucru. Ori eu să mă duc cu un handicap în piața europeană și mondială este ceva incredibil. Și împotriva ceea ce înseamnă normalitate. Astea sunt rațiuni dar economice, nu sunt rațiuni științifice. Nu, sunt științifice, vă spun eu, domnule Cernea. Pentru că l-avem să vă dau un exemplu ce a însemnat o țară care a pierdut pentru că a luat rațiuni politice. Exact. Pentru că avem încă pe domnul Dinar telefon și a ridicat această problemă a faptului că pe masa EFSA la ora aceasta care vorbim nu este niciun dosar pentru aprobarea culturilor de soia în cazul nostru de pentru a fi cultivate în România. Da. Mai devreme ați invocat în mod incorrect. Mai mult agenția. De un an de zile, dacă de mâine... Agenția EFSA? Da. De ce?
pentru că iată, soia nu adică figurează pe listă. Adică și-a schimbat statutul EFSA? Nu, dar nu figurează nu pe listă. Ați invocat-o ca și cum ar susține punctul noastră de vedere. Vreți să vă spun de ce nu este? Da, dar pentru nu că este. Companiile au zis, mă, no. Dacă voi europeni nu vreți, Santo, ca să voi știți, nu vreți, foarte bine. A avut un Monsanto și și-a retras-o, domnul Cernea. Dar mai devreme, de 6-7 ani, mai devreme în această discuție, da, ați invocat-o da? Ca, ca și cum ar susține punctul dumneavoastră de vedere și iată că cine? Acum aflăm cine? Că, de fapt, noastră. Mai devreme. Da. Că susține în, în timpul discuției. Ați invocat și acum, de fapt, vedem că soia nici măcar nu este pe listă. Deci, raportul care l-a prezentat domnul Baciu și care se găsește și într-o stenogramă, inclusiv discuția mea cu John Daly la Digi Sanco, este acest raport care a exprimat poziția academică și științifică este a României. Poziția academică a României, atenție, nu a organismului da. European. Atenție! Dar asta ați invocat deci, organismul deci, european ca, și, în susținerea noastră. Și a fost un moment în dezbatere la început. Și vă rog să vă documentați, încă o dată vă spun, ce înseamnă EFSA. Dar acest organism ce înseamnă să neglijezi, domnul, vă rog. Iertați-mă numai că revin. Da. Ce înseamnă să neglijezi un organism științific? Pentru că este nu numai de autorit, este și științific. Atenție. Științific este o unanimitate științifică aceea cu privire la schimbările climatice, că sunt produse deci de activitățile umane. Dar mai devreme dumneavoastră contestați acest lucru. Nu contest. Așadar, ce, nu ce este, să contest? Spuneați că sunt cicluri naturale. Da, da, sunt cicluri naturale. Nu, nu sunt cicluri naturale. Este da. O activitate umană care generează vă dau un caz. Care fenomenul generează El Nino schimbările este ciclic, climatice. Este din care ce schimbă la mai, nivel global climatic. Părând, vă rog, mai părând. Este ca să înțelegem, că nu s-au de acasă. Fenomenul El Nino și, da, și este intensitatea care crește acestui fenomen. Dar este ciclic sau nu este ciclic? Da, dar intensitatea contează. Pentru că și lasă-mă, eu vă întreb. E cu intensitate mai mare sau mai e ciclic sau nu e ciclic? El Niño este doar un aspect. Problema este dacă aceste păi schimbări climatice sunt critice, ciclice sau dacă sunt generală. Produse de om. Ori datele științifice, unanim acceptate, sunt că aceste schimbări climatice sunt produse de om. Sunt și de om. Sunt produse scrie, această curbă știință, care de merge om. Foarte sus și cu schimbări și climatice deosebite într-un interval de timp foarte scurt, din păcate sunt generate de activitățile umane, de emisiile de CO2 și lucrurile astea sunt explicate de știință. Așadar, în niciun caz telespectatorii să nu creadă că aici este o luptă între știință și unii care se opun științei. Eu susțin știința, dar, în același timp... Văd, este o poziție față de știință. În același față timp, de nou. În același exact. Timp... Eu asta constat în bătăria trebuie asta să mare. Fim atenți la tehnologiile pe care le utilizăm, pentru că nu totdeauna tehnologiile au siguranța pe care pretind că o au. De acord cu dumneavoastră, dar vreau, domnule Baciu, și pot să vă întreb. Deci, dacă de mâine... Deci, numai o să-i dau domnului Cernea, ca să, de primul mi-l lasă datorul bine, ok. Dovezile științifice acumulate le demonstrează, vorbește EFSA, că OMG-urile cultivate până acum nu sunt mai periculoase pentru mediu decât plantele obținute prin metode convenționale de ameliorare. Corect, da. Așa e. Vă lăs, vă lăs concluzia lui EFSA. Pentru dumneavoastră am adus-o. Organism european. Bun, dar care dumneavoastră politic, v-am adus-o. Și dacă cumva dumneavoastră toate exemplele care îți date aici, toate materialele că vi le les, inclusiv cele din cercetarea medicală. Dacă îmi lăsați un e-mail, o să vă dau o și eu contraexemple. Nu, dumneavoastră ce aveți acolo sunt numai niște chestii care au apărut emoțional a unora care cunosc cel mai puțin fenomenul ăsta. Eu am și s-a studiu. Pronunțat, pentru că vedeți dumneavoastră, ne spuneți numai acum, dar spuneți unui medic, zic că eu mănânc numai, la urmă, numai vegetal. Doamne, omul este omnivor. Deci așa este lăsat din istorie. Vine din, de când mă vrei din maimuță, de unde Dumnezeu a venit. Nu deci omul este omnivor. A trece în locul erbivorilor, nu știu dacă organismul, nu care, neapărat, să știți. Care este adaptat. Nu neapărat. Oamenii s-au păi gândit o să foarte apară, mult. O să apară din dumneavoastră foarte mult. O transformare genetică, apare alt. Vedeți, vreau să discutați persoane. Haideți să discutăm idei în continuare. Nu, nu, v-am luat ca să... Asta cu omnivorul și omnivorul avem o emisiune. Colega mea, Ruxandra Ilie, se poate ocupa de ea. Dar 10 secunde doar. Oamenii au consumat pentru o foarte lungă perioadă produse vegetale și vă spun că astăzi suntem la un nivel de conștiință morală în societățile noastre care ne face ca din compasiune față de suferința animalelor să nu mai consumăm carne de animale. Aceasta este motivația mea. Este o rațiune de conștiință pentru a nu mai consuma carne. Cum explicați, carne? Domnul Cernea, prelungirea ratei de viață? Vă rog frumos, la ratele fărâncă pe domnul Dimaș. Vreau să vă întreb o singură chestie. Și ca să închidem și cu dânsul. Dacă EFSA, mâine, Monsanto sau oricare altă companie, va pune pe masa EFSA un dosar pentru o cultură, indiferent că e de soia sau de altceva, de aprobare, care ar fi termenul cel mai scurt în care această aprobare poate veni de la EFSA? Domnule Baciu. Cred că în jur de un an jumate, doi ani.
Domnule Dima? Da, așa este și vreau să fac o mică precizare. O să fie un pic anecdotică, dar vreau să vă spun că toți cei care sunt în platou și cu mine avem dreptate în ce privește situația organismelor modificate genetic în Uniunea Europeană, mai ales în luarea deciziei și am să vă spun de ce. Într-adevăr, se pleacă de la EFSA, fie că este pentru cultivare, fie că este pentru consum animal sau uman, EFSA elaborează o opinie care merge mai departe pe masa Comisiei Europene, se redactează un proiect de decizie, după care acest proiect de decizie pe baza raportului EFSA merge la Comitetul Experților Statelor Membre. Și de aici situația se trece din științific în politic. E mai departe. Aici sunt iarăși, sunt iarăși două situații. Dacă asta nu sunt opoziții, să mergem mai departe către adoptare. Dacă există opoziție și domnul ministru știe foarte bine, se merge la comitetul de apel, unde se decide prin majoritate calificată. Da, adică de două treimi înseamnă calificată? Ce înseamnă majoritate calificată? Două treimi din numărul statelor membre? Majoritate calificată. Mai departe, dacă iarăși se blochează decizia, statele membre pot adopta măsuri de urgență sau de salvgardare, dacă vreți să-i spuneți. Păi bun, dar ce înseamnă până la urmă? Trimiterea la Parlament. Ce înseamnă până la urmă că fiecare stat are dreptul de a cultiva sau nu? Acest drept... Păi stați că n-am terminat, n-am ajuns. Deci vă rog. Știți foarte bine că Uniunea Europeană este un organism consensual. Da. Deci hotărârile se iau prin consens. Acum ajungem la acest mit opt-out, adică tema pe care am discutat-o noi în ianuarie cu posibilitatea statelor membre de a permite sau restricționa. Deci acesta este noutatea introdusă în acest proces de luare a deciziei. Și această opțiune a statelor membre se referă și la cultivare, se referă și la partea de consum animal sau uman. Deci la amândouă tipurile de aprobare. Deci iată că un proces care pleacă de la partea științifică se termină cu partea politică. Am înțeles. Dar dacă îmi permiteți, așa și trebuie să stea lucrurile. Pentru că decizia trebuie să fie politică, pentru că doar așa există responsabilitate. Nu, domnule, altfel, fără luarea deciziilor în mod democratic, nu există o responsabilitate a celor care iau decizii. Democrația asta o fomenta lumea România. Dar, în România e o democrație șchioapă cu foarte multe neajunsuri. Vă scapă un amănunt foarte important, că peste 6 luni de zile intră în vigoare acordul cu deliberă cu Statele Unite și atunci, domnul Cerne, o să vedeți pe piața românească, nu mai vedeți pui de la Bragadiru sau de unii Dumnezeu o fi, o să vedeți niște pulpi așa de un kilogram pentru pulpi care la americani sunt produse secundare. Nu trec pe la raionul de carne. Nu, deci... nu, dar dumneavoastră trebuie să vă gândiți și la ceilalți domnule din țara asta, dar nu sunteți numai dumneavoastră. Cu siguranță. Sunt 20 de milioane și învățați-i să mănânci, că sărace să nu sunt. Deci unii nu mănâncă carne roșie deloc. Stați un pic, că nu are nicio legătură cu una cu asta. Gândiți-vă că populația în anul 2050 ajunge la el miliarde și suprafața agricolă scade pe an ce trece. Așa este. Și se pune problema în marile cancelare. Ce le vom da de mâncare? Ce facem? Pornim război să ne impunem? Inclusiv crearea de culturi adaptate la condițiile climatice. Dar bineînțeles, deci noi acum vorbim vorbi, refuzăm știința. Noi acum refuzăm știința. Sub nicio formă. Vrem să ne... Sub nicio formă, dar știința nu este o soluție miraculoasă. Știința nu este magie, să zicem. Magie, așadar, da. Asta este adevărat. Și chiar poveste. Și în știință, prin legendele. Experimente repetate, se ajunge la rezultate mai bune, dar uneori experiențele experimentele făcute au dus și la dezastre. Dar știți că experiențele... Și au fost și situații dramatice care au fost prezentate tot așa sub aureola științei, care au generat efecte negative în societate. Am asistat la Bruxelles ca să vedeți ce înseamnă și știința. Știința se poate manipula. Un profesor, nu-i dau numele acum, deși din momentul acela de acolo, după dispută, eu am fost chemat să asist. A fost un dialog foarte bun cu verzi europeni, exact pe probleme de genetică. Și ce spuneau verzii? M-au invitat acolo. La discuție a apărut, sigur, extremismul acesta verde, care și-a impus regula și la Bruxelles. Dar a venit cu argumentul deci unui profesor... Deci este extremist. Profesorul Pustai. Da, este. Pustai, da? Exagerat. Și când am văzut valorile de eroare,
L-am întrebat atât. Domnule profesor, cu tot respectul, și eu lucrez în statistică matematică, biologică, am lucrat în cercetare 40 de ani, vă rog să-mi spuneți cât de mare a fost șirul de variație. Adică elementele care v-au intrat în șir. Pe ce 10? Dumneavoastră nu aveți niciun rezultat de aici credibil. Pentru că la 10 elemente în șirul de variație, eroarea este foarte mare. Și atunci nici ceea ce mi-ați prezentat dumneavoastră, dacă nu-mi dă metodica, și nu a fost să-mi dea metodica, că le-am cerut-o. Dați, nu că e prea mult, nu știu. Nu, domnule, eu vă metodic. Spun că pentru că la un șir de variație, extremiști. Eu trebuie să am un număr de cel puțin 50 de exemplare. Dacă vreau să am eroarea exprimate corect și valorile exprimate okay. corect. Verzi, hai să-i mulțumim, domnule Dimantăi. Domnule Dima, vă mulțumesc mult și o foarte scurt vreau să-mi dați în final ca o concluzie la telefonul dumneavoastră. Dacă, din punct de vedere economic, pentru că a fost ultima idee ridicată aici de domnul Baciu, ar fi bine sau nu ca în Uniunea Europeană să avem plante modificate genetic, culturi specific? Doar economic, un da sau nu, vă rog. Depinde din ce unghi privim economia. Dacă privim din perspectiva fermierului, da. Dacă privim din perspectiva sistemului, nu. Și am să mai explic. În Europa, neavând soia modificată, culturi modificate genetic, aici vorbim de soia, că ăsta e subiectul principal, nu avem nici costurile separării. Deci un nu element există. De cost nu. Care apare de în... Nu există. În, există diferențele de costuri. Sau... Păi da, am avut o cultură. Am avut o cultură și atunci n-aveți diferențe, cumva? Diferențe de costuri. Cum să nu cât fie? Vă costă la convențională erbicidarea și cât vă costă la transgenice? Da, problema este da ce? Și ce piață accesezi. Câtă producție că... obțineți la convențională și ce producție obțineți la transgenice? Ca să vedem dacă cunoașteți fenomenul. La fel obții producția pentru fel, că da? Nu are aceeași performanță. Bravo. Buruienile fac diferența. Buruienile, atât, da? Bun. Suiul același, da? Un sui convențional cu gen anil, tot atât potențial suiul de producție are, dar problema este la buruieni. Cum le controlezi mai repede și cu ce costuri. Așa este. Ai realizat suiul. Bun, domnule Dima, vă mulțumesc mult pentru intervenție. O seară frumoasă. Mulțumesc și eu, o seară eu bună tuturor. Două dintre cele mai dezvoltate din punct de vedere științific țări ale Europei, Franța și Germania, au introdus interdicții ferme pentru organismele nu modificate. Nu sunt ferme. Genetic. În Germania cel puțin nu sunt ferme. Așadar, iar în Franța există o înțelegere. Au introdus prin lege. Nu, așadar, în Franța este o înțelegere, domnul Cernea, pe bun. Care nu vreți să o spuneți Verzi. Vă spun eu dacă vreți. Verzi în Parlamentul European sunt o pondere importantă și întotdeauna au exprimat puncte de vedere favorabile științei, favorabile descoperirilor științifice, dar sceptice față de anumite tehnologii care prezintă o serie de riscuri. Reflectate și în studiile pe care eu în seara aceasta le-am invocat. Iată, un studiu francez, da. Institutul Științific Francez CRIGEN. Cercetătorul francez Gilles-Éric Seralini. Din martie 2007. Și probabil că a ținut știrea de două zile. Tipul celui pe care vi l-am spus eu. A ținut știrea două zile, după care a dispărut. Și dacă tot vorbeați de Franța și de Germania, vă spun că Franța și Germania sunt cei mai mari producători de pesticide. Asta vă scapă dumneavoastră. Și asta. Doi, vă mai scapă deci, ceva. Asta vă scapă. Germania și neaprobarea una... de către țările din Nord, iar vă scapă dumneavoastră, sunt cele mai mari producătoare de carne. Nu, asta e o teorie a conspirației. Asta este o teorie a conspirației, că având interes economic pe pesticide, se opun organismele modificate genetic. Cele două teme sunt distincte și trebuie tratate distinct. Vă spun că este o întreagă mișcare și Verzi militează și împotriva pesticidelor. Am văzut cu pădurile cât militează. Așadar, cred că fiecare caz trebuie discutat cu înțelegere. Da. Dacă faceți o emisiune despre pădure, nu mai avem ce discuta. O să facem săptămâna viitoare. Avem și despre pădure. Nu mai avem pe ce discuta. Dar vă rog, la aceste ONG-uri, spuneați de faptul că sunteți sceptic, dar acest scepticism pe ce se bazează? Adică, vă spuneam, sunt chestiuni științifice, un studiu care arată contrariul a ceea ce s-a spus de către preopinenții mei, sunt chestiuni care privesc modul în care... Nu suntem oponenți, să știți. No, preopinenții, am nici spus. Preopinenți. Da. Preopinenții înseamnă parteneri de discuție, nu am spus că sunteți oponenți. Mă rog, am înțeles. Deci, partenerii de discuție, în sensul acesta. Este o problemă cu agricultorii care vor fi dependenți de marile companii, există riscul asupra mediului, faceți, riscul asupra sănătății domne, umane. Poziția asta faceți lipsa de țărilor, domnule. Lipsa de transparență. Vă spuneam că este o problemă cu etichetarea acestor produse și eu, ca în calitate de consumator... Dacă scriu ce-ți convine dumneavoastră... Există o legislație, legislația există, dar nu este suficient de implementată. Eu o să
fac demersuri pentru ca implementarea să fie mult mai serioasă. Și dacă scriu acolo ce-ți convine dumitale, e bun produsul? E bun, da? Că ai văzut eticheta. Nu, eu sper că etichetarea să se facă în acord cu realitatea. Dacă facem etichetare bazată pe falsuri, evident că aceia care fac asta vor trebui sancționați. La nivel oricum, european se permite. Ceea ce-mi doresc este ca această dezbatere, pentru că e bine să avem dezbatere pe teme care nasc controverse, să fie purtată într-un mod civilizat, într-un mod destins, să spunem, într-un mod relaxat. Da. E mai greu să am dezbatere Dar nu poți accepta. Mai puține referiri la persoană. Deci nu poți accepta să prostești lumea, să o dezinformezi, spunându-i că vine babau și moare dacă a trecut. S-a găsit cineva să spună că eu vă soia respect. Infectează, știi, prin polenizare. Care polenizare? Eu vă respect pe dumneavoastră, și nu calific punctele dumneavoastră de vedere în termeni foarte duri. Încerc să formulez contraargumente, dar nu vă atrag pe dumneavoastră la România. Deci, România au pierdut destul. Știți care e problema? Pentru că au făcut jocurile. De o simplă controversă. Ce este vorba de o pierdere de 1 miliard de euro pe an în România. Vreți să avem culturi de 1 miliard de euro pe an? Ar fi, ar păi fi cum un să risc foarte păi mare. Noi producem de 20 de miliarde, producem, nu de 1 miliard. Nu, culturi de plante modificate genetic. Nu, eu vorbesc de soia, numai datorită necultivării soiei, noi pierdem un miliard de euro european, da. Pe an. Eu cred că prin numeroasele sau peste un milion de hectare necultivate pierdem foarte mult, pentru că încă nu reușim. Unde sunt un milion de hectare? Pe ansamblu. Datele dumneavoastră sunt de acum 15 ani, nu mai e nimic acum. Sunt foarte multe. Debați-ne pe noi, că noi venim de acolo. Foarte multe nu fabulați dumneavoastră că sunt... Există un potențial nefructificat în România și agricultura românească este încă într-o gravă suferință. Este un mare potențial, dar în niciun caz organismele modificate genetic nu sunt soluția. Riscurile pentru România sunt ca pe măsură ce schimbările climatice vor lovi țara noastră din ceea ce am prin secete severe și prin inundații pe scară largă, agricultura să fie și cetățenii să fie mult mai loviți. De aceea este important să reducem emisiile de gaze cu efect de seră și să, într-adevăr, să utilizăm știința, însă sub cupola principiului precauției. De ce să nu fim și înțelepți, nu numai științifici? Bun.